Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ce trebuie să știi. Dacă doriți o ședință individuală cu mine, mă găsiți doar pe site-ul meu oficial, cristinazurba.com, sau pe aplicație, vă puteți face o programare. Hai să vedem, că ești Motanul aici cu noi, cu siguranță are mesaje să vă transmită. Ok, a început citirea. La baza pachetului avem valetul de bâte. Văd aici o persoană foarte curajoasă, foarte energică. Este vorba despre o persoană care se află la început de drum. E un personaj care este foarte entuziasmat și uite, e cineva care vrea să lase trecutul în urmă. Cineva care vrea să lase o așteptare în urmă, cineva care vrea să se detașeze foarte mult, poate chiar și de ideea aceasta de materialitate. Da? Putem să discutăm și despre cineva care fie este mai tânăr ca și vârstă biologică, fie este vorba despre o persoană care are un aspect fizic mai tânăr. Ce văd ca și energie pentru tine în acest moment e 7 de bâte, da? 7 de bâte care, uite, reprezintă o persoană foarte energică, foarte curajoasă. E ca Motanul, da? Care vrea să se afirme, nu-l oprește nimeni și nimic. Poate să însemne și un personaj care face multă mișcare, dar poate să însemne și faptul că poate te afli într-o perioadă în care tu dai exemplu oamenilor apropiați din jurul tău. De asemenea, poate să însemne aici și o perioadă în care cineva se răzvrătește. Da? Deci e vorba de o persoană care se ridică așa deasupra tuturor, își spune punctul de vedere. Apoi, următorul mesaj e 2 de monede. Deci poate să fie vorba și despre un moment în care, uite, dai bani, primești bani la rândul tău. Discutăm despre o perioadă în care încerci aici să-ți găsești un echilibru, poate din punct de vedere personal, poate financiar. Pentru unii poate să însemne și o amânare aici, dar poate să reprezinte și faptul că, repet, reușești să te împarți într-un mod egal între două situații, două persoane, două orașe, două familii și așa mai departe. Hai să vedem despre ce este vorba cu acest 7 de bâte. E ca și cum aici ești foarte hotărât să lași în urmă durerea, tristețea și ești foarte hotărât să te bucuri de viață, ești foarte hotărât să acționezi fix așa cum îți dorești. A ieșit iar pajul ăsta de bâte și cu lumea pentru tine. Deci o bucurie mare privind o călătorie îndepărtată. Sau poate să fie vorba despre o veste bună care vine de la drum lung. Poate să fie și un final karmic. Da? Deci parcă e un moment în care zici gata, finalizez toate aceste activități, finalizez tot ceea ce este prezent. Hai să vedem 2 de monede. Doi de monede, uite, avem cavalerul de cupe, deci cineva care vine cu o cupă a iubirii către tine. Cineva care își dorește aici un nou început, cineva care își dorește, poate chiar să te invite undeva. Doar că e un personaj aici foarte iscusit, e un personaj care are multe planuri, care are foarte multe strategii și poate să fie un om care e mai complicat de ținut. Avem justiția și asul de spade, o conexiune cu zodia balanță. Pentru unii văd aici o decizie foarte importantă a unei persoane din jur. Poate să fie și o veste pe care o așteptați în legătură cu actele sau o veste pe care o așteptați în legătură cu partea materială. 6 de monede, regina de monede. Da? E ca și cum, nu știu, primești un cadou. Sau poate să fie pentru unii
și faptul că reușiți să finalizați ceva, poate legat de niște acte, niște cumpărături pentru casă. Hai să vedem în continuare, avem 8-ul de spade, deci poate să fie o perioadă în care te simți blocat sau blocată, fie la locul de muncă, unii parcă vă stresați foarte mult, pentru alții pur și simplu vi se cere să ieșiți din cutie, să ieșiți dintr-un blocaj, de aici blocaj e mai mult la nivel mental, unii poate aveți ceva de rezolvat important legat și de acte. Apoi avem regina de monede, deci discutăm aici despre o sumă de bani pe care o poți primi. Tot regina de monede poate să reprezinte și faptul că poate aici ai de semnat ceva important, unii parcă aveți de dat niște bani, poate la medic. Pentru alții, totuși cu regina de monede, eu m-aș gândi că e ca și cum tu ai grijă de colegii tăi, ai grijă de oamenii din jur. Poate să fie aici, uite, și o perioadă de cheltuieli posibilă. Hai să vedem 8 de spade ce spune. Regina de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Regina de cupe, uite, poate să însemne și o persoană iubitoare, dar poate să însemne și că pui prea mult suflet în ceea ce faci. Poate să fie și că preiei foarte ușor anumite lucruri de la oamenii din jur. Îndrăgostiți, o legătură cu zodia Gemeni. E ca și cum ai o pasiune aici foarte mare, îți dorești foarte mult să faci ceva, să alegi pe cineva, îți dorești foarte mult să intri în contact cu o persoană foarte dragă ție. Regina de monede, na, uite, a ieșit așa cu soarele. O legătură cu zodia Leu. Poate să însemne un succes foarte mare pe care îl ai. Tot regina de monede și cu soarele poate să reprezinte și o femeie importantă cu care tu intri în contact. Este o femeie undeva suspusă. 7 de cupe, da? Niște opțiuni care apar, niște oportunități. 7 de cupe poate să însemne și un personaj aici care își dorește din tot sufletul ceva pentru tine, dar poate să fie, uite, și o bucurie foarte mare pe care o ai. O legătură cu un săgetător, dacă avem cumpătarea. Poate să fie și că îți faci tot felul de gânduri, tot felul de iluzii în legătură cu cineva anume. Magicianul, 9 de spade, 3 de cupe. Deci un personaj aici care se bucură foarte mult, fie de prezența ta, fie de tine, fie de ceva anume la modul general. Hai să vedem surpriza în situația asta. Surpriza, wow, cavalerul de cupe, 3 de bâte. Surpriza are legătură cu cineva care face un drum către tine. Da? Cineva care te invită în oraș. O poveste de iubire care începe să capete sens, care începe să capete contur. Poate să fie și asta. Hai să vedem cavalerul de cupe. Nouă de cupe, 8 de bâte. Surpriza are legătură cu o veste pe care o primești în dragoste, o invitație pe care cineva ți-o oferă. Surpriza poate avea legătură și cu o persoană foarte emoțională, foarte energică. Ia să vedem 3 de bâte, ce spune. Cinci de spade, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Surpriza aici, să știi că poate avea legătură și cu un personaj care își urmărește propriul interes. Poate să fie un bărbat mai sensibil din fire. E cineva care profită de o anumită poziție în care se află, dar în același timp poate să reprezinte și un personaj care e foarte hotărât.
Faetonul, da? O legătură cu zodia Rac. Văd o persoană foarte curajoasă, foarte energică. Și cu 5 de monede. Deci o persoană care are parte de o bucurie, de o victorie, doar că persoana asta parcă obosi să fie singură sau singur. Și atunci vine către tine, îți propune ceva, își dorește ceva de la tine. Nebunul 2 de bâte. Nu, 3 de bâte. Nebunul 3 de bâte. Eu cred că e cineva care deodată pleacă, renunță, e cineva care se revoltă în legătură poate și cu un drum. Cineva care a obosit într-o situație și pur și simplu vrea să facă niște schimbări aici destul de rapide. Hai să vedem ce spune Lenormandul în situația asta. Avem casa și speranța. Surpriza are legătură, uite, cu cineva care îți dă o speranță mare în legătură cu ideea de casă. Poate să fie vorba și despre o persoană care îți propune ceva anume, poate să fie vorba și despre o vestă pe care o primești, posibil în legătură cu o persoană din casa și din familia ta. Uite, e un bărbat aici care se simte atras, fie de tine, fie de ceva anume. Parcă e cineva care e agitat de la drum. Pentru unii poate să însemne și o persoană din familie care e agitată. Mai vreau o carte. Avem șarpele și cavalerul ăsta. Deci o surpriză. Fie legată și de cineva care nu e foarte stabil, adică e un personaj căruia îi place să trăiască viața din plin. E un personaj căruia îi place să se bucure, să cucerească, să iubească. Poate să fie și un adevăr, dar ce văd eu aici? Uite, văd o femeie cu inima frântă. Deci pot fi și niște probleme pe care cineva le are. Da? Cineva care nu știe ce să facă. Cineva care e confuz sau confuză. Și e vorba de un sfârșit. Bun. Hai să vedem ce spune și oracolul acesta. Aici este altcineva. Hopa. Deci surpriza are legătură cu faptul că, nu știu, mai e o persoană. Fie în viața cuiva la care te gândești, fie afli despre cineva că e înșelat sau înșelată. Mai vreau o carte. Cineva care parcă e plictisit. Poate să fie și cineva care, nu știu, parcă primește niște sfaturi profesionale greșite. Da? Și parcă e cineva care îți dă dreptate. Cred că ar trebui să vedem și alți oameni. Și parcă e cineva care, nu știu, îți propune aici ceva deschis, fie o relație deschisă, fie cineva care recunoaște anumite lucruri.
Cineva care totuși spune că nu vreau să te pierd și pot să fiu eroul tău. Da? Deci poate surpriza are legătură cu un personaj care poate nu se poate abține din a jongla în mai multe direcții, da? Din a încerca la mai multe capete. Și e ca și cum reacționează aici destul de dur. Bun. Hai să vedem ce spune acest oracol pe final. Ce spune acest oracol? Învață. Lasă dragostea să-ți arate cât de mult puteți să învățați unul de la celălalt. Aici este despre a învăța unul de la celălalt. Este despre a te uita la detalii, este despre a-l asculta pe celălalt. Și ce mai văd aici? Avem cuvântul obstacol sau obstacole. Uită-te după moduri de a depăși anumite obstacole pentru a găsi fericirea. Și mai avem aici telepatie, ci că sufletele apropiate sunt armonios sincronizate, creând momente de telepatie. Deci pot fi niște obstacole pe care tu le simți, fie în relație, fie într-o colaborare, într-o prietenie, și aici ci se cere foarte clar să te sincronizezi. Și avem așa 11 și 11, care este un număr important pentru sufletele gemene. El simbolizează armonia și echilibrul dintr-o relație. Vis, semne, din nou ideea de a învăța. Și că uită-te după semnele care te duc către dragostea adevărată și împărtășește-ți visul cu partenerul tău și încurajați-vă reciproc pentru că acesta să devină realitate. Lasă universul să te ghideze către persoana specială, lasă totul să curgă într-un mod natural. Aici ți se spune că dacă o situație anume nu funcționează, fie în cuplu, fie mai afli ceva despre persoana care te interesează, aici ți se spune să lași totul să curgă de la sine, să nu insiști. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.